rog. Prezint atenție dumneavoastră avizul Guvernului cu privire la proiectul de lege de modificare a Codului Muncii și hotărârea Parlamentului cu privire la zilele comemorative, zilele de sărbătoare și la zilele de odihnă în Republica Moldova. Proiectul propune consacrarea zilei de 8 mai ca și zi a comemorării și reconcilierii în memoria celor căzuți în cel de-al doilea război mondial. Guvernul a examinat proiectul de lege și comunică susținerea conceptuală a acestora. Totodată, în scopul unei succesiuni logice a soluțiilor normative, propunem autorilor reconsiderarea unor propuneri cu privire la Codul Muncii, cât și modificări la legea cu privire la veterani și legea Fondului de susținere a populației. Mulțumesc, rog să susținem, împotrivă. Eu pot... Da, vă rog. Da. Dar repede, doamna Vlac, că ne grăbim. Mulțumesc. Domnul prim-ministru. Da, vă rog. Bună ziua. Bună ziua. Acum 78 de ani sărbătorim Ziua Victoriei și eu cred că și părinții dumneavoastră au sărbătorit această zi. Eu nu înțeleg de ce noi am decis, nu noi, Partidul PAS a decis să schimbe istoria noastră. Avem multe probleme în domeniul social, economic, energetic și alte. Trebuie să rezolvați aceste probleme, dar nu schimbați istoria care este, care a avut și care trebuie să fie. Avem multe specialiști în Ministerul Educației, Academiei de Știință, care pot să vă prezint informația pentru deputații din Partidul PAS care a avut notele rele în școală și nu au învățat istoria noastră, să predăm lecții, dar trebuie să respectăm istoria și dacă noi am avut 9 mai, trebuie să avem 9 mai Ziua Victoriei. De aceea eu propun să dăm aviz negativ la această inițiativă. Am înțeles punctul dumneavoastră de vedere. Stimați colegi, rog să susținem. Împotrivă. Abțineri. Nu sunt. Călătorie frumoasă la Sankt Petersburg și la Tel Aviv, doamna Vlah. În continuare, doamna Sirițeanu, vă rog.